Întotdeauna iubirea unește oameni, îi aduce din nou aproape. Să-ți inviți iubita la dans. We are surrounded by all of these lies and people who talk too much. You got the kind of look in your eyes as if no one knows anything but us. 1, 2, 3, go! Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Dragi miri, cinstiți nași, dragi părinți și invitați, iată că așa a binecuvântat Dumnezeu ca în această zi să veniți înaintea Sfântului Altar, aduși de sentimentele voastre reciproce de dragoste, de respect, de bună înțelegere, Cristina! Sunteți la un început de drum. Chiar dacă vă cunoașteți de ceva ani, sunteți împreună, trăiți împreună. Astăzi la hotel? Da, în hotel, camera 209, zi să vină cu liftul la etajul 2. Bine, Marius. În primul și în primul rând, ce aveți de astăzi și n-ați avut până azi, este binecuvântarea Mântuitorului Iisus Hristos peste viața voastră. Acum 2 ani am cumpărat-o, dai seama. Inginera! Ce faci cu eu, omule? Căutați, dragii mei, să aveți o viață simplă, căutați să împliniți și să trăiți așa cum au trăit bunicii, străbunicii noștri. Pentru că în simplitatea lor, chiar dacă nu au avut multe lucruri, au trăit fericiți. Asta îți doresc să o umpli cu muci. Dacă nu i-o dai mumă, dacă ea sigur o umple. Cu ce? Cu lacrimi. Încercați să păstrați pacea în casa voastră, încercați să păstrați bucuria în casa voastră, pentru că acestea sunt sentimentele de care avem nevoie ca să fim bine. Să trăiți frumos, să nu lăsați ca orgoliul să intre în casa voastră, pentru că liniștea casei noastre este mai mare decât dreptatea personală, cel puțin de 4 ori. Să